Salutare, dragi prieteni! Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Cred că o să merg să iau niște lemn. Ba, am lemn. Și am și hai să-mi fac un pat. Am jucat eu pe parcurs și m-am dus să-mi iau niște lână. Uitați, avem altfel de pat. Hai să vedem. Punem aici așa. Mi-a schimbat setările la Mobizen. Vedeți că acolo dreapta sus se află în următoarea. Nu știu cum era loc. Poate asta mă va încurca. Am auzit undeva. Nu aici, să ne luptăm. Unde e? Am auzit. Știu sigur că am auzit. Cred că am murit la soare. Nu mă găsesc, nu văd. E în apă? Ați auzit și voi, s-a auzit în rău. Așa. O să fac scări. Încă nu trebuie. Trebuie să iau niște... nu am pământat, dacă am fost filmat acolo. O să aduc niște pământ. Așa, frumos, elegant, uite încă oare, să mai iau că nu mai am nevoie de ele. Uite-mă. Ia s-a auzit. Nu, hai la sabia la mine. Trebuie să fie pe aici pe undeva. Bine. Iozu. Mi-e frică că poate vine dată și de mine. Uite, așa și nu e nimeni. Unde ești? Nu găsesc. Asta e zâmbălăule. Așa. Eu pe aici, așa. Ia uzi, l auziți? Se aude un zombie. Nu, opa. Nu, am pus aici greșit. O să încerc să repar. Așa. Și acum așa. Așa. Pun peste tot. Așa. Uite, m-am terminat primul rând de asta. O să fac decât acoperiș în acest episod. Sau cel puțin ceva din el. Vreau auzi zombiul acela. Eu, da. Trebuie să fiu atent, că poate vine peste mine și mă dă jos de aici și mă omoară. Sau îmi ia ceva din viață. Așa. Tombalăule, unde ești? O să acopăr aici și apoi o să închei episodul.
Nu știu că o să mai vorbesc. Și nu știu, dintr-o dată mi s-a făcut așa ceva lag și m-a dat la început și nu mi-a mai dat casa înapoi. Și a trebuit să fac eu din nou. Ați văzut că trebuia să am 4 chesturi. Nu e bun asta. Așa. Trebuia să am 4 chesturi, nu 2. Asta e. Lagul tot lagul rămâne. Glitch-uri, de fapt. Așa, frumos, elegant. Poate mai toate aici. Ce șmecher! Bă, și găsesem și iron. Sper că nu sunt scopul. Cred că în următorul episod o să găsesc și zâmbalul ăla. Mă deja de 6 minute. Ciudat. Cred că nu o să mai pot să mă culc. Unde ești, mă? Nu vrei să te mor. Bine, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și la revedere!